Cu o secătură de măr chiar aici. Aruncă-l! Am aruncat. Hai răbdare. Acum se vezi, tataie, în 5 minute. Te ajut. Acum așa de frumos, tataie. Dar n-ai mănuși în mână. Nu-mi trebuie. Acum, unde ordine în partea aerată. Îl să vezi, acum, uite acum, tataie, îl fixează aici. Vine mai aproape și dăm pierea un pic. Dăm pierea. Nu pierea, mă, să-i pană. Tot aia e. Am să vezi că se trăie, uite, deja a început să vină, mă, Viliu. Deja, tataie, a început să ducă jos pe rame, uite. E bun. Ia uite. Uite cum coboară, ia. Ia-te, urmărește. Uite. Vezi cum coboară? A simțit mirosul de puiet. Uite, nici nu mai am nevoie. Gata, uite, uite aici. Uite, dacă poți să prinzi aici, uite. Deja, încet, încet. Sunt ghine așa și se vezi, în 5 minute gata. Avem aici ramă cu puiet, ramă cu miere, o foaie de faguri și o ramă goală. Uite, vezi sărăcuțile cum se duc? Simte acolo prezența puietului. Vezi? E bun că se întoarcă. E bun, dar în momentul în care ele simt prezența puietului în cutia în care îl buci, uite, deja ele s-au anunțat, uite, nici nu mai ating cu pielea, ca la vasilier. Dar de ce nu le pui în stupul în care au fost? Nu, păi, dar în stupul care a fost, acolo a rămas altă mască tânără. Și acum dacă iese, dau. Dar ele încet, încet. Dă-mi trăvitoarea în picotet. Ele deja s-au făcut un canal, unde pleacă, se ducă spre... Să ridic un pic mai sus. Asta, ai răbdare. Eu am răbdare, dar mic mă înțeapă. Nu te înțeapă că ești mic și copiii mici nu înțeapă albine. Sper. Stai că nu prind bine. Aleu, s-o pus una pe mâna mea. Nici o problemă că nu te înțeapă, da. Copiii nu înțeapă albinele. Sper. Ne o speri. Așa, acum te dai un pic jos. O să umblă cu pierea un pic. Of, m-am speriat. Nu o să te speri că de acum încet se retrag. Vezi că data aia, uite, am văzut albine cu polen roi. Încet se retrag. Exact ca la Vasilie, ala e. Trebuie și asta. Mai dau puțin mai în spate. Că văd că sunt mai multe acum. Asta e primul roi care vezi că îl prinde tataia tău? Aha. Vezi că o sărit aia de la ladă. Tataia pune înapoi. O, că încet se trage în jos. Ai văzut ce bârdeală? Da, da. Place, nu? Îmi place, dar și mi-e și frică în același timp.
Unde filmezi? Păi filmez încolo. Unde filmez? Spre tine. Acum să vezi ce face tata aia. Da, bravo, spre mine. Uite-le. Dar mă, tati, se va duce pe rani. Dacă avem noroc, masca se ducă jos, e gata, e nostru. Mam. Vreau să nu fie, uite, deja a pus sol de ceară pe Bram. Pe Brămurică. Pe Rămurică, la multă. Toți va veni, uite, vezi, filmează aici, se vadă și copiii și băieții care dați un pic mai departe, se vezi. Cam bate soarele. Tot se va duce, da, tot se va duce la locul lui. Mi-au durat nici 3 minute. De fapt 6 minute și 35 de secunde. Atâta? Da. Da, nici o problemă. De acum gata, îl lăsăm aici, se liniștește și îl luăm și îl duce la găsița lui. Mai avem un stup, tataie. Ăsta va fi primul stup a tău. Nu râde! Ei, râd. Prințișorul lui tataie, nu râde. Uite, deja vezi că pe creangă aici pe creangă unde a fost, nu mai este toată marca s-a dus jos și el se va duce. Gata, tataie coboară jos, bea un pahar de vin. Încetul cu încetul eu sunt apicultor viitor. Aici, uite, vezi, el încet va veni pe ordine, vezi? Și tot așa coboară. Acum noi o să-l mutăm în altă cutie. Asta e o roință pentru prins roi. Uite ce frumos era sus acolo și acum, uite, am mutat albina. Te-ai băgat în mască, ne simți. Uite, curiosă că la Vasile m-a înțepat vor 7-8, dar aici niciuna nu m-a înțepat. Ai avut noroc. Și eu la fel. Dacă vezi, așa. Acum îl lăsăm 10 minute aici. Îl lăsăm 10 minute aici să vezi că toată albina se trage ori pe sus pe rame, ori aici vine, nu? Asta va fi primul stupișor al tău. Să fii iubit și sănătos.